Cetatea. Scenariu radiofonic de Octavian Mândruț. Știi, Novac? Ce-ți mai trece prin minte? Visez o cetate, cu turnuri, cu metereze, cu oșteni la porunca mea, cu șoimi învățați, cu vulturi coborând dintre nori. Da, și, spune. Îmi place până unde te duce mintea. O cetate pe care să o crâmuiesc eu, după dreptatea și gândurile mele bune, unde casele să fie arătoase, câmpul îmbelșugat, copacii încărcați cu roade bogate, lapte și miere pe toate drumurile, fierăriile să bată cu sârg din zori și până în scăpătat. Și te pomenești că ai vrea de nevastă o fată frumoasă, aurie, surâzătoare și bogată. Bineînțeles. Și dacă se poate, din neam cresc. Chiar așa. Destul. Cu tine nu poate sta omul de vorbă. Orice să spune, mă e în râs și în bătaie de joc. Să taci! Ce-ai sărit așa? Ți-a rămas sub călcâie coada unui șofer care se prăjea la soare. Și apoi, înainte de a fi crai, trebuie să-ți măsori puterea cu mine. Cu tine? Cu mine, da! Am să te nimicesc ca pe o cârtiță. Cutează! Hai, cutează! Vezi, să nu ți se mintească inelele pletelor negre pe care le netezezi în ascuns când îți privești chipul în apele lacurilor de munte. Da, ți-a dat mustața și vrei să ajungi stăpân de cetate. Da. Tu, un biet păstor crescut din milă de mama Anisia Ciobănița și de baciul Gorun? Vezi după măgarii și oile dumnealor. Săriți, băi, săriți, se bat gerile între dâns și de somală, săriți! Ei, destul! Ce aveți de pățit? Novac, Hodor, potoliți-vă! Vă este oarecum la obraz să vă bateți așa pentru vorbe, a? Mi-a scântit brațul, maica Anisia. Vina este a lui. Orice își spune, mă ia peste picior. Au, șalele. Nu știe de glumă. De ce așa se glumește? Ci că auzi, dumneata, visează o cetate care să fie sub ascultarea lui? Da, și de ce nu? Mai întâi să scârpească cioarece. Uite, vezi? Vezi? Văd că n-am încotro. Trebuie să vă spun. Ce adică? Ce să ne spui? Ce să ne spui? Ia, veniți mai aproape. Am să vă dezvălui o taină. O taină? Da. Care taină? Ce taină? Voi doi sunteți coborători din neam de crai. Ce spui? Ce spui? Cum adică? V-am găsit în urmă cu 15 ani în peșteră, printre coloanele de calcar. Intrasem acolo atrasă de plânsul vostru. Am auzit și de scântecele ursitoarelor. Dintr-un cer înoptat ați coborât, aidomă la chip. Uniți prin păienjenișe nevăzute, dar deosebiți la fire, unul cu iscusința, celălalt cu neînduplecarea, iubindu-vă, urându-vă, visarea pentru unul, derâderea pentru celălalt, ca noaptea față cu ziua, ca ziua înfruntând noaptea, creștarea dintre voi să vă fie tăria. V-am găsit așadar pe așternut de mușchi, tocmai pe când ursitoarele s-au făcut nevăzute, țipând ca răpitoarele. Oh, erați înveliți în velințe de lână aleasă, în scutece de pânză moale, cu cămășuțe de borangii galbeni și pieptărașe ca purpura, cu un semn de neam mare pe scufițele de culoarea omătului, luminoși ca aurul. Cum aș fi putut să vă părăsesc? Și v-am crescut, maică, v-am crescut. Bănuiam eu. Și ca să fie pace între noi doi, trebuie să ne despărțim. Dacă zici tu. Bună oară, eu vreau să învăț carte. Și pentru asta am să cobor în cetatea de scaun să-mi încerc norocul. Va să zic că nu te lași de visul cu cetatea. Nici de cum.
Bine, deși gurile rele spun că măria sa nu știe carte. Cât despre mine, fiindcă singur ce rost aș mai avea aici, am să mă duc de vale în bărganul cu ciulinii și hergheliile de cai. Am să mă fac geambaș. Întotdeauna voi fi mai bogat decât tine, mai liber și mai fără griji. Totuși, frate meu, dacă se va întâmpla să fii la Ananghie, să mă strigi. Eu te voi auzi după glasul sângelui. Te voi găsi și îți voi sări în ajutor scăpându-te de la orice primejdie. Nu va fi de trebuință. Fiindcă, iar ai să te superi, ursitoarele se pare că au trecut iscusința întreagă de partea mea, lăsându-te păguaș. În schimb, mă pot socoti un om dintr-o bucată. Până una alta, bun rămas, Ponor. Mergi sănătos, Novac. Oh, dragi maici, dragi maici. Herghelia asta de cai albi se cere sărbătorită. Hai să vină că o rând de bucate. Mai decât. Să se desfunde un butoi cu vin vechi. Viețile hanului se află pline ochi. Vă despund atâtea cât să vadă pat și cai, dacă așa vă este voia. Ei, dar de ce stă măritul Novac la o parte? De ce pare trist și îngândurat mai marele nostru Novac? Tace. Și pare cu gândul pe alte meleaguri. Ia să ne apropiem de el. Ia să ne apropiem. Ce-i, Novac? Ce s-a întâmplat? Încotro ți se alungesc privirile. Îl aud limpede. Pe cine? Pe geamănul meu, Ponor. Ți se pare numai că l-auzi. Nu, el este. Mă strigă. Dați-vă un pic mai la o parte, cinstiți oaspeți. Harul meu este mare, însă ne vin mușterii din cetatea de scaun. Să poftească. De-abia vom afla și noi nici caiva noutăți. Stați la masă cu noi, poftiți! Hai, poftiți. Ei, Novac, mare stăpân de herghelii și mai bogat decât orice față boierească. Petreci ai și fratele tău, Ponor? Ce spui? Ce-i cu fratele meu? Încă puțin și va ajunge pe mâinile gâdelui. Nu se poate. Și pentru care vină? Nu fi avut iscusință destulă. Dar văd că vă veseliți, nu glumă, și sunteți 7 ca diavolii. Și spun odată! Păi ți-am spus! Am să-l scap! Poate zi să urât cu binele. Și apoi, uiți că Ponor n-a venit niciodată în acest răstim să întrebe de sănătate. Are-a face. Am și ticluit un plan. Plan? Cu săbile ruginite și cu împărăția pe sub sălcii. Iscusința și prin orice fel de primejdii. Ați înțeles fiecare ce aveți de făcut? Am înțeles, da. Cai îi vom lăsa de părtișori din locul cu pricina ca să nu dăm de bănuit. Asta e bine. Bine zici. Atunci, haidem. Hai. Acum liniște. Am ajuns în dreptul temniței. Liniște. Așa cum am hotărât. Începem. Veleu, a scăpat Ponor, vai nouă! După el! Uite-l colea pe calul celălalt! Uite-l, în lumina lunii! Unde? S-a îndepărtat spre Pârâu! Galopează după el! Maria s-a poruncit să-l păzim strașnic, vai nouă! Au luat-o bine pe urmele lui Novac, care seamănă leit cu ceamănul său. S-au pierdut în depărtare și noapte. Acum, iute, să-l găsim pe Ponor. Hai. Ponor! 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 Ponor!
veți putea da la o parte trupul de fier. Totul este pregătit. Unde ești? Aici. Cum să vă mulțumesc? Hai, vom coborî prin fereastra turnului. Am adus frânghii. Ține-te zdravă! De vreme ce am scăpat, fă-mă să înțeleg, Mitrula, parcă așa mă înțeles că te cheamă, nu? Mitrula mă cheamă. Cine stă în spatele lucrării acesteia? Stăpânul și ortacul nostru, Novac, adică fratele tău, Geamăn. Auzind de nenorocirea ta, ți-am pus la cale scăparea. Bine, dar cum? Lăsându-se fugărit în locul tău. Doar să mănați ca 2 picături de apă. S-a dat în vileag o clipită în lumina lunii să-l vadă paznicii și să te recunoască în el pe tine. Ce e atât de greu de înțeles? Cum, fratele meu? Noi trebuie să fugim departe, la peștera voastră de obârșie. Și el? Novac? Ce se va întâmpla cu el? Mai bine rămâneam acolo pentru păcatele mele decât el fără vină. Haide! Așa? Va să zic că ai vrut să-mi scapi. Am și scăpat. Mă minți de la obraz? Deloc. Cel pe care îl vezi în fața măriei tale este geamănul lui Ponor, vestit geambaș de cai. Geamănul? Întocmai. Ponor se află departe. Și nu te temi că am să poruncesc să fii scurtat cu un cap cât aș bate din palme? Nu mă tem, Doamne, fiindcă eu pot să-ți pun pe dinainte o herghelie de cai albi ca spuma mării. Și măria ta n-ai să alegi bietul meu cap neisprăvit în locul unei herghelii, mai ales că umblă zvonul... Măria ta, iertare pentru vestea cea rea. Ce s-a întâmplat? Încălcare de hotar. Am omorât armăsarul până aici ca să-ți dau de știre. Încălcare? De unde? Din 3 părți. Să vină toți capitanii mei! Numai decât, măria ta. Cum te cheamă pe tine de geamănul scribului meu? Novac, luminate domn. Să-mi vii cu herghelia de cai. Prea bine, stăpâne. Mamă, ce-a avut măria sa, părintele meu cu bietul Ponor? Scrib învățat, om frumos, cu purtări alese, care nu i-a trecut pe dinainte niciodată. Pe care îl petreceai cu privirile până departe când îl vedeai. Asta cam așa este. O fi băgat de seamă și măria sa. Crezi? Mă tem că da. Și ți-aș mai destăinui un lucru ciudat. Foarte ciudat. Ce spune, fata mami? Și Ponor se uită la mine de parcă... De parcă m-ar fi cunoscut din veac. Astea sunt copilării, de unde să te cunoască. Știu și eu. Bine că a scăpat! Păi, m-am întors din călcâie. Așadar, totul s-a petrecut după buna ta plănuire? Totul. Chiar și vestea mincinoasă cu încălcarea țării. Și cu herghelia făgăduită cum rămâne? Nu-mi calc cuvântul, am să-i o dau. Ori se află printre voi vreunul om de nimic care să fi făcut altfel. Nu, să poate. Dă-i cai. Să-i fie de cap! Dar de la Ponor și Mitrula, ce vești? Au ajuns cu bine și se află în așteptare, în peșterea unde ai poruncit. Bun, cârcimarul să ne pună pe dinainte un prânz pe cinste. Cârciumare! După care unul din voi să se ducă ascuns la meșterul Melinte și să-l poftească aici. Care Melinte? Zugravul de icoane. Meșterul într-un tocmirea fără greș a chipurilor cioplite. Cum are să vină vestitul meșter la poruncile tale? Și ce trebuință ai putea avea de el? Am să vă dau socoteală mai apoi. Bine. Pentru ca meșterul Melinte să nu crâcnească, duceți-i punga asta cu arginți, drept arvună, pentru lucrarea ce va avea să mi-o facă. Meșterul ar fi trebuit să fie aici. Dar cine să fi fost oare fata aceea cu sprâncenele subțiri, arcuite peste genele lungi și ochii de culoarea murilor, care mi-a zâmbit cu bunăvoință, mai mult chiar
când temnicerii măriei sale m-au fost dus prin grădina palatului. Iată meșterul. Bine ai venit, meștere Melinte. Mare obrăznicie pe dumneata, un geambaj de cai să mă zmintești de la treburile mele și să mă poftești aici. Iartă-mă, rogute. Însă când vei afla despre ce este vorba, ai să-mi dai dreptate. Haidem așadar la o parte să vorbim între patru ochi. Dar fără să pierdem vremea. Zi. Scurt. Îmi trebuie un chip cioplit întru totul asemănător chipului meu. Cum? Poleit cu ceară. Așa încât acea statuie să poată fi îngropată și prohodită fără pic de bănuială, ca să-mi pierd urma. Dar ce-ai pălit așa, meștere Melinte? Ce-i cu dumneata? Nimic. Atâta mi-am adus aminte de ceva, de foarte de demult. Nădăjduiesc că la îndemânarea dumitale nu ți-am cerut lucru greu. Îmi dai 1000 de arginți și se face. Însă nicio vorbă. Poți să te bizui pe mine. Atunci bate palma. Pe măria sa îl rod îndoielele și temerile. De unde știi așa orb și bătrân cum te afli? Știu eu. Ce știi? Și de unde păcatele tale să știi? De unde? De unde? Dar ce crezi, nevastă? Dacă sunt orb, nu mă mai bagă nimeni în seamă? Și că toată lumea a uitat de faima mea, adică de neîntrecutul scripcar Cotoarbă? Și nu te mai spăra degeaba, iar o să creadă vecinii că ne păruim. Hai, taci din gură. Stăteam pe sub sălciile din fundul ogrăzii și doineam din scripcă, ușurel, când ce? A venit la mine meșterul Melinte. Tu nu fusești acasă. Iar vorbești pe alături de drum, omule. Nu. Și luându-mă de mână... Cotoarbă. Sărutăm dreapta vestitului meșter Melinte. Mai ții minte când am fost tineri, eu și dumneata? Păi cum să nu țin? Când îmi cântai la ureche la vreo petrecere de pomină, prin pivnițe cu vin dulce și cârciumărese șăgalnice. Ca ieri au fost toate și s-au trecut ca iarba câmpului. Uite, ia colea câteva parale bune și mai zi un cântec de inimă albastră. Cotoarbă. Să trăiți. Ce s-a întâmplat cu gemenii sorei măriei sale? Aha. Cu cei doi băieței. Ce s-a întâmplat? E tare mult de atunci, mărite meșter Melinte. Să tot fie 25 de ani. Așa. I-au prohodit și îngropat, ci că muriseră mușcați de viperă amândoi. Cotoarbă. Eu le-am făcut chipuri cioplite și le-am poleit cu ceară. Așa îmi ceruse o bătrână cernită pe care nu am fost cunoscut-o. Atunci n-am înțeles pentru ce. Acum, abia acum, înțeleg cum s-au petrecut lucrurile. Statuile mele au fost îngropate în locul lor. Păcatele mele. Mă jur că așa s-au petrecut lucrurile. Și pruncii? Pruncii trăiesc. Măria s-a aprins să bănuiască ceva, ca și mine. După asemănarea dintre Ponor, scribul domnesc, și Novac, geambașul de cai, pe primul a vrut să-l piardă și de data asta. Bine, dar pentru ce? Pentru tron. Aha. Dar Cotoarbă, nicio vorbă. Să-mi sece limba. De nu am să zvonesc că ești nu numai orb, ci și zmintit. Să mă bată, să mă trăsnească. Un lucru mai vreau de la tine. Cu plecăciune. Cine a fost doica pruncilor? Că soața domniei tale trebuie să știe. Nu se poate să nu știe. Poate femeia aceea bătrână și cernită care venise la domnia ta. Îți mulțumesc, meștere Melinte. Îți mulțumesc până la cer.
Hai să mă întreb de ce am făcut toate acestea. Adică de ce am căutat să dezvălui firul lucrurilor. Ei bine, Novac, din milă pentru frumoasa voastră mamă, care s-a stins în zorii aceleiași zile în care v-ați născut voi. Cât despre părintele vostru, a fost ca o furtună coborâtă din văgăunile munților. L-am cunoscut bine de tot. Mă cutremur de ceea ce-mi spui. Ea fusese înaltă, subțire, cu cosițe de aur, ca o boare de floare, cu un surâs din care eu, și nu numai eu, meșterul culorilor, am putut înțelege atunci soarta-i amară. Luați cu asalt castelul! Înainte, băieți, nu vă temeți! Avem de partea noastră dreptatea și toată ciomăniga înainte! Castelul se află câștigat de noi. Frate, lasă-mă pe mine în fruntea oștilor! Nu! Ca să nu te ajungă vreo săgeată. Novac, niciodată nu mi-ai fost mai aproape ca în ceasul acesta de încrâncenare. Nu fi moale la suflet, Ponor. Înainte! Înainte! Am învins! Am cucerit ceea ce ni se cuvenea pe bună dreptate după mama noastră, adică tronul uzurpat! Ura! Novac! Ce-i cu tine, Novac? O săgeată mi s-a oprit în piept. Stai să te desfac la cămașă. Târziu, așa a fost să fie. Nu, trebuie să scapi. Altfel toată truda noastră a fost zadarnică. Zadarnică? Nici de cum. N-ai spus tu, Ponor, că visezi o cetate? Păi, băiete, cuceririle nu se fac fără un preț greu. Foarte greu. Nu trebuie să trăiești. N-am să mă pot descurca fără tine. Ba, dimpotrivă, eu am fost îndoiala ta. Toate darurile ursitoarelor, împărțite pe din două, se vor întoarce spre tine. Vei fi nu numai un om dintr-o bucată, ci și iscusit. Nu numai scrib învățat, ci și o căpetenie în fața căreia nimeni nu cârtește. Novac! Să pui temelii de cetate nouă, alta, mare, puternică, și să ai grijă de fata cu plete de aur.